punem la vot ordinea de zi. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineți? Supunem la vot și suplimentul de la ordinea de zi. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineți? Supunem la vot procesul verbal încheiat la ședința din 20.05.2020. Cine este pentru? Împotrivă? Abținem? Trecem la primul proiect de hotărâre privind repartizarea sumei de 56.000 lei din bugetul local al Comunei Nicolae Vâlcea, județul Bacău, pe anul 2020, pentru sport. Propun aprobarea repartizării sumei de 56.000 lei din bugetul local al Comunei Nicolae Vâlcea, pe anul 2020, pentru sport, conform anexei numărul 1, care face parte integrantă din prezenta hotărâre. Și avem anexat anexa cu Asociația Clubul Sportiv Viitorul Nicolae Vâlcescu și sumele defalcate pentru la partea de cheltuieli. Taxe arbitraj, taxe transferul legitimări și vizii anuale 6.000 lei, transport 4.000 lei, salarii jucători, administrator, contabil 40.000 lei, materiale, apă, vardă, deagent 2.500 lei, echipament, minge, accesorii, antrenament, jambiere, 2.000 lei, apă, curent electric, compactare, teren, 1.500 lei. Dacă sunt domnul primar, dacă aveți completări sau... Aici știu că s-a pus problema la o ședință anterioară, în luna martie, referitor la sumele alocate pentru sport. Țin să vă spun că în timpul pandemiei, tot cu dumneavoastră am alocat suma de 50.000 lei, din care s-a cheltuit până la ora aceasta, aproximativ până în 20.000. Deci mai avem disponibil pentru situații de urgență încă 30.000 de lei, din care s-au cumpărat măști, mănuși, material pentru dezinfectat, instituțiile publice, inclusiv un utilaj de asta, sau cum se numesc, o mașină de asta cu care au făcut dezinfectare în parcuri și în spații publice exterioare. În momentul acesta, bine, acum s-a prelungit cu 30 de zile încă starea de alertă, dar consider că materialele necesare pentru termenul de 30 de zile și dacă va mai fi nevoie, sunt sume alocate și corespund necesităților. La sport am refăcut, deci am cerut să refacă cheltuielile care vor urma pentru desfășurarea activităților, a refăcut suma, diferența de sumă care a rezultat de la sport, am pus la salarii pentru handicap gradul 1 și suma care a fost la fel de cheltuielilor care urmează a fi cheltuite, se regăsește aici. A fost suma aprobată de 65.000 de lei la începutul anului, s-au scăzut anumite sume, s-a ajuns la 56.000. Asta este suma care, în urma referatului făcut de către asociație. Vreau să fac o completare, Dar din câte mi-aduc aminte la ședința de care făceați referire, cred că nu ați fost prezent, dar se spate procesul verbal, în contextul în care criza sanitară era la început, nu știam cum vor evolua lucrurile, a venit o propunere pertinentă din partea unui coleg pentru a lăsa suma aceasta, pentru a vedea cum se evoluează lucrurile, în cazul în care va fi nevoie de intervenit. Se pare că lucrurile sunt un făgaș bun, zic eu, la momentul acesta. Dacă sunt alte completări, alte lor de poziții. Vă rog, domnul Domaș. În concret, nu există articolul 129 din legea 57-2019. Legea invocată, articolul invocat nu există.
Asta presupun că de respect. Sau este cineva care ține evidența lucrurilor.
de genul ăsta. Arbitru este pus oficial și poate cineva, dacă vrea, să asiste din afara stadionului. Dar afara stadionului, bineînțeles, deci nu în tribună. Asta sunt reglementări făcute de guvern. Acum... Dacă sunt alte completări sau alte întrebări de acest proiect de hotărâre, vă rog, domnul Dumnezeu. Da. Am înțeles că este de, nu este de mare interes public, este în sfârșit. Eu am mai făcut o propunere și la buget și în legătură cu toaletele de la biserici. La care biserica este mică și comunitate mică. Nu se pot strânge atâția bani, adică s-au făcut trei chestii. Dacă ales să discutăm la diverse concursuri, la lucru și am vorbit și nu vorbesc că dacă nu este de utilitate publică și banii pot fi dat parte, eu solicit 200 de milioane la buget. A fost aprobat în guvern, în guvern, în ședința fost... Dar în ce divizia aceea am înțeles că nu se mai dea. Nu, domnule, simți ce nume? Divizia aceea nu sunt divizia D sau care este proces, nu se mai dea. Da? A, nu știu, ați înrojată? Da, domnule, dar s-a început campionatul. Bun, am înțeles că nu. Se mai ia, se ia de la, de la divizia... Eu vă spun oficial că da, se joacă, da. De asta se și... Deși demarează lucrurile, pentru că nu se demarează întâmplare, niște inițiative, așa cum a primit o treabă. Banii, dacă rămân și nu se cheltuie, cu siguranță putem să-i punem în altă parte. Problema cu toaletele la biserică a fost discutată cu parohul și sunt în temă. Dânsul are niște bani, terenul ăla trebuie să a schimbat soluția. E o chestiune banii de toate. Dar nu trebuie discută la diverse problema aceasta. Da, și că nu face referire la... Eu zic că e subiect la diverse de discutat. Exact, nu face. Dacă sunteți de acord. Haideți să vedem dacă sunt intervenții vis-a-vis de acest proiect de hotărâre. Dacă nu sunt, supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Sub nicio formă, nu doriți sprijinirea sportului local, aveți dumneavoastră ocazia să inventați alte lucruri care să le facă copiii noștri astăzi în această comunitate. Dacă interzicem cultura, sportul și altele, nu știu ce fac copiii ăștia. Unde îi împingem? Încotro îi împingem. Nu știu care este inițiativa dumneavoastră, dar eu n-am văzut. Era vorba de finanțarea echipei de fotbal care poate avea și două grupe de copii. Și vă și spun că... Nu, este inițiativa tot de la jucătorii care sunt la această asociație, care au legitimație de antrenor. Pot face treaba asta. Și chiar... Bun, atunci să punem problema, facem un proiect de hotărâre pentru copii de copii. Nu există, deci inițiativa se poate concretiza în momentul în care se adună grupele de copii, dar trebuie să ai și finanțare ca să-i bagi în campionat. Dacă nu ai așa ceva, atunci vor sta. Dacă dumneavoastră considerați că asta înseamnă o piedică... Domnul Domnul, știați să faceți o intervenție? Domnul Domnul, vreau să vă întreb, să susținem sportul, dar sportul, susținem sportul Bacăului sau sportul Comunii Bălcescu? Comunii Bălcescu. Dar am văzut acolo și joacă Bacăoane aici. Cine? Care Bacăoane? Păi nu știu, bine, am văzut. Ați văzut un meci oficial între Bălcescu și o echipă adversă. Duminică, da? Bălcescu aici. Duminică. Duminică. Fotbalul se joacă între două echipe, domnul Domnul. Da. Vreau un tabelă cu toți sportivii noștri și la spate cu buletinul să văd buletinul din Nicolae Borcescu. Să legitimați toți. Domnul primar, legitimația e legitimație buletinului buletin, da? Peste 20 de jucători legitimați. Vorbim din Nicolae Borcescu.
cu suma de bani care n-a trecut proiectul de hotărâre. Ce se face? Suma de bani este alocată odată de Consiliul Local, da? În bugetul comunii. În bugetul comunii, da? Asta s-a întrebat. Da, mulțumesc, domnul. Dar dacă faci parte din... De la negru. Da. Da, ați cu campanie electorală. Dumneavoastră considerați că aceste jocuri ajută pe cineva? Haideți să ajutăm comunitatea, să primim banii pentru tineret și să le dăm, să le dăm șansa să se... Nu, dar să le dăm o șansă, domnule, să nu închidem în casă, să nu... Deci există oameni buni. Deci haideți să găsim activități care trebuie făcute pentru comunitate, da? Dacă nu sunteți de acord cu ele, spuneți-o în față, ca să știe lumea. Deci nu mai e... Eu n-am nicio problemă, este hotărârea dumneavoastră, mă conformez. Deci ați spune clar. Da. Bun. Care sunt alea? Spuneți-le. Toată comuna minunța acolo pe la Augustul, mai ales în campanie. Ce anume? Gamurile de la Cimitirii de la Valesea. Da. Sunt priorități. S-au alocat bani pentru biserică. Nu s-au plumbit că vorbesc de gamurile. Consiliul Local a alocat bani pentru biserică. Nu, bani, eu n-am pus de acolo să văd bani de acolo. În timp ce noi suntem cu gardul de acolo de Cuzite. De ce? O să fie și pentru garda trebuie. Și alte prioritate, alte prioritate cu copiile astea care se fac de 5 ani în zilele de primărie. Sunt bani și acolo. Și cât se face? Care s-au prezentat, eu v-am mai spus că nu pare mult la ce-i vizit asta. Că în campanie o să se întoarce străzi. Nu doar în campanie, atât. Dar tu ai pe ce se spunează în campanie. Exact, după ce spunează la pădurile. Nu contează. Da, dacă nu mai sunt alte completări de acest subiect, trecem mai departe. Poate găsi totuși o formulă pentru echipele tinere care vor să... Nu știu, dar ați desfințat echipa de fotbal și copiii. Deci, în Consiliul Local ați desfințat o activitate pentru tine. Bun, dacă vreți să o desfințați, luați bani și puneți unii mulți de la dumneavoastră. Dar nu este normal o activitate sportivă pentru tinerii din Comuna Bălcescu să fie desfințată astăzi. Deci, da? Să înțelegem că ei au fost o șerică. Cum? Ei trebuie să deci, cum trebuie să votezi într-o primă sau să te abții? Nu este democratic? Se pare că interesele sunt alte. Dacă îmi permiteți, vă rog, domnule. Domn primar, când nu erați primar, erați consilier, mă ocupam de echipa de fotbal, dar cel 500 de lei, 5 milioane, de primașe de timp. Și aș fi să dau cu coasa. Nu zic că și mâine a fost în urmă, dar n-am zis niciodată. Și am zis, a să-mi aduceți la domnul sau la... Trei, de exact că la părintele este o ciuba, așa, dar ce de la mine ce le-am acasă. Ai fost foarte sportul de atunci. Nu, dumneavoastră. Nu trebuie sport, dar dacă trebuie sport, da? Nu ați fost posibil.
Nu revenim cu propunerile. Banii. Eu revin cu aceeași propunere și fac apel la stimații consilieri. Suntem la ședința Consiliului Local. Păi ca la sfârșit de mandat să dăm și noi deputate tuturor cetățenilor din comună. Și asta e dată privind o comunitate vină, nu are nimic să strângă atâția bani pentru orice. Cum să ne strângem Nicolae Băcescu, Valea Seacă, vin comunități bani și îți foarte bine că vină toată lumea. Așa e, așa e treaba. Și s-ar putea care să se folosească, poate e prea rea nu. De aceea revin cu propunerea. Dar de la cei bani, 200 de milioane de lei se pune la gata, 200 de la Valea Seacă la gata și cei dați la Băcescu. Vă zic că și părintele vrea la cimitir să facă toaletă. Băcescu, cum e propunerea de lucru? 20. Păi ce rămâne? Da, așa. Pentru că Băcescu, țineți mult ca mai mult. Da? Asta e propunerea mea și vă rog să o supuneți la urmă. Vă rog, vă rog, vă rog. Odată ce suma asta a fost aprobată în buget pentru activități sportive, este corect să rămână aici. Dacă lumea nu este de acord cu această propunere, se supune de fiecare dată punctual cheltuirea acestor bani. Dar e rost să fie banii de dumneavoastră. Atât am vrut să a trecut și au rămas acolo. Aceeași chestiune se întâmplă atunci. Ba da, ne-am urmărit, ba da, ne-am urmărit, ba da,
nu pe bază de proiecte. Nu, i-am lăsat la dispoziție, în cazul în care au avut nevoie. Spune legea, în timpul ședinței se pot propune amendamente. Nu vreau să țin cu nimeni. Păi asta vreau să spun, dar să nu-i spun amendamente. Dar spune legea tot așa, trebuiesc rapoartele de avizare pe varianta asta nouă. Dar nu se nu i-a propus nimeni. Banii ăștia nu i-a propus nimeni. Ei sunt la Asociația Sportivă, nu i-a cheltuit nimeni. A venit Asociația Sportivă să spună pe ce cheltuie banii. Banii sunt alocați acolo. Deci ăștia nu se pot lua de acolo decât cu un proiect de hotărâre nou. Dacă vrem să-i luăm, să-i mutăm în altă parte. Asta este procedura legală. Asta vreau să vă spun. Toate avizele cu toate datele și toate elementele făcute ca lumea, nu urgența. Adică un proiect de la început până la sfârșit să se ne arată. În regulă, se poate face rectificare de bugetar, pe care sunt în 5 deja se ne dă la tot, și se ia locul cu direcția lui. Cel mai corect așa este. Sunt situații când se modifică ușor un proiect de hotărâre. Și atunci nu mai trebuie un alt proiect. Dar aici se modifică total proiectul de hotărâre. Bun, dacă nu mai sunt alte discuții, bum, mergem mai departe la următoarea. Nu trebuie să facem niciun vot de principiu. Nu, cum am mai făcut 7-7-3? Nu, propun aprobarea modificării organigramei și a statutului de funcții din cadrul aparatului de specialitate al primarului comunei Nicolae Bălcescu, județul Bacău, conform anexelor 1 și 2. Și avem atașat aici anexa pe statutul de funcții, care este destul de... Articolul 2. Da. Modificarea organigramei și a statutului de funcții se concretizează prin înființarea unui nou post de execuție, funcția contractuală, asistent medical deputant, nivel studii post-liceale, în cadrul compartimentului asistență socială. Vă rog, domnul primar, dacă aveți o completare. E vorba de grădiniță multifuncțională plus asistență medicală la școală. Asistență medicală prin încadrarea unui asistent medical cu pregătirea necesară, bineînțeles, pentru școli și grădinița cu program prelungit. Despre asta e vorba. Legea ne obligă, dacă, bineînțeles că și situația actuală impune treaba asta, din câte auzim, vor mai fi probleme, dar asistentul medical este necesar și legal și impunere legală, bineînțeles, pentru chestia asta. Se va înființa și grădinița cu program prelungit, și nu e nevoie de asistență medicală obligatorie. Despre asta e vorba. Fără asistent medical. E vorba de jumate de normă, ca să se înțeleagă bine. Pentru... Jumătate de normă este pentru grădiniță, jumătate de normă pentru școală. Este o funcție. Acum, dacă sunt întrebări, vă rog, domnul Boșu. Înțeleg că postul face parte din asistent medical comunitar, sau asistent medical desfășurat în județul de Băzăr. Că dacă este vorba despre asistență medicală desfășurată în județul de Băzăr, așa cum vedem la proiectul următor de hotărâre, cel propus de școală, atunci eu constat că legea 162 din 2008, cu articolele 1, 2, 3, invocate în adresa de la școală, presupune existența unui cabinet de medicină școlară. Păi din câte știu eu, în cadrul școlii sau grădiniței, nu are un cabinet de medicină școlară. Nu înțeleg, dumneavoastră spuneți că legea te obligă. Da. Eu văd aici încă o chestie, pentru că sunt trei proiecte legate. Unul de rectificarea bugetului care dă doar pentru postul acesta. Da. Aici spune vedere exercitării de către autoritățile administrației naționale. Cabinetul respectiv.
nu trebuie să funcționeze cum trebuie. Dar vă lăsați în termen. Dacă vă lăsați în termen, înțelegeți ce vreau să facă. Autoritățile arbitrează în funcție locale. Sumele necesare se asigură în bază unui contract încheiat de către acestea, adică arbitrează în funcție locală, cu direcție de sănătate publică în funcție legii. Și doar pe excepție putem plăti salariile din bugetul local. O să fie excepție. Da. Deci, ca să funcționeze prevenția cu programul. Haideți să fim să-ți fim atent, da? Și așa s-a auzit prostul, figurez de ECO-ul care este să faci un pic liniște, să se înțeleagă. Se face un contract cu DSP. Banii vor fi, vor veni de la DSP, dar întrucât trebuie să angajăm prin septembrie, ca să față înceapă, ei nu au prevăzut în buget banii ăștia pentru Comuna Nicolae Bărcescu. Până la sfârșitul anului, asigurăm noi banii. După aia nu asigurăm noi, asigură DSP-ul. Un lucru bun, dar nici n-ai cum, dacă noi am ființat în timpul anului după ce și-au aprobat bugetul, până atunci plătim noi. Și decontează și pentru aprilie banii care i-au aprobat? Nu vor deconta pentru septembrie, de septembrie până în decembrie. E logic, n-au prevăzut în buget. De în iunie, au și ei de plătit bugetul. Eu vă spun ce au zis cei de la DSP. Iulie, au. Ei, deci așa au făcut bugetul. Nu, dacă dumneavoastră reușiți, dar e bine că se plătește din ianuarie. Cabinet de medicină școlară avem? Pentru că avem vreo 12 invocate la cabinet pentru aceză. Este acenta medicală și medicină dentară acordată pe școală și elevilor. Se asigură un cabinet de medicare și de medicină dentară din grădinițe și școli. Este cabinet asigurat la grădiniță, spațiu, chiar tot. Deci, corespunzător pentru cabinet medical. Adică se poate transforma, se poate transforma și să fie plătit. Banul este. Și Adrianul care îi spune așa, acolo unde nu există cabinet de medicare de medicină de dată de ce și voi. Cazul nostru. Dar nu e dentar. Acolo unde nu există cabinet de medicare și de ce și. Păi și ust. Păi nu, așa spune, așa e legea. Asistența medicală prevăzută la legea nu se poate realiza prin medici de familie și medici de trici din localitățile respective. Și cine îi plătește? Eu vă spun ce spune. Da. Și eu mă întreb cine plătește. Cine plătește ce? Serviciul medicului de medicină, de medicului de familie. El nu este serios. Asta e treaba din...
câteva minute. Bă, că concluzii că nu se testa, trebuie demarat, trebuie să avem aprobat proiectul, dar trebuie demarat ca așa. Da, dar sigur, domnul așa. Să nu decalăm la pe mine. Da, sunt prete, sigur, că o să prezentăm întrebarea, ea trebuie să luăm procedura de concurs, durează o lună și ceva procedura, cu tot ce e. Cu tot ce e primul, cu tot ce e primul. Da, dar mai sunt toate intervenții, dacă... Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abținem? Rămâneți un pic la abținem. Mai da, vă spun că trebuie la următorul proiect. Proiect de hotărâre privind aprobarea rectificării bugetului local pe anul 2020. Rectificarea bugetului local pe anul 2020, conform anexei la prezenta. Și dau citire anexei. Având în vedere prevederile legii 273/2006 privind finanțele publice locale, solicit emiterea unei hotărâri privind rectificarea bugetului local pe anul 2020 astfel. La partea de cheltuieli, AMI, se diminuează partea de cheltuieli a bugetului local pe anul 67020501 sport, articolul 5911, asociații și fundații, cu suma de 9.000 lei. BEMIC se diminuează partea de cheltuieli a bugetului local sub capitolul 24.02.030.1, drumuri și poduri, articolul 71.01.01, construcții, cu suma de 104.000 lei, din care, de la investiția amenajare drumul satului Ruța, 99.000 lei, și de la investiția modernizării infrastructurilor locale, satele Munchila, Galben și Nicolae Bălcescu, Comuna Nicolae Bălcescu, Județul Bacău, 5.000 lei. CMX se majorează partea de cheltuieli a bugetului local sub capitolul 68.02.05.02 Asistență socială în caz de invaliditate, titlul 1 cheltuieli personal cu suma de 14.000 lei. DMIC se majorează partea... Asta stă bine. DMIC se majorează partea de cheltuieli a bugetului local sub capitolul 70.02.06 Iluminat public și electrificări rurale, articol 71.01.30 Alte active fixe cu suma de 92.000 lei, reprezentând cheltuieli de proiectare aferente investiției, modernizarea sistemului de iluminat public stradal, în comună cu Aipul Cetului de Zubat, care se realizează prin programul de finanțare. Domnilor, l-am lăsat să citesc de pomană aici. Domnul Dobăș, citesc de pomană aici. Nu, da. Păi, anexa am în față. Domnul președinte, ce spune? Citiți ca mai mult. Adică am citat ceva, adică scrie în anexă? Prima dată aprobați ce luați și după aia aprobați ce dată, către cine dată. Că iar a spus asistența socială. Stați un pic, domnul, domnul, dacă nu mă aprobăm, ziceți că n-am aprobat pentru asistența socială. Dar nu mă aprobăm, dar nu mă aprobăm. Dar ce calitate vorbiți dumneavoastră? Dar ce calitate vorbiți dumneavoastră? De lider de grup. Lider de grup? Păi nu, dar nu vreau să auzi dumneavoastră ședinței Consiliului, că am condus lider de grup și în camera de pedațelor. Domnule, vă bate joc de pomul ăsta, asta facem. Nu bate joc. Da, o să... Dumneavoastră vă bate joc. Modernizarea sistemului de iluminat public stradal,
în comuna Nicolae Bălcescu, județul Batou, care se realizează prin programul de finanțare a Ministerului Mediului, Apelor și Pădurilor. E mic, se majorează partea de cheltuieli la bugetul local sub capitolul 70.02.50, alte servicii în domeniul locuinților, serviciul și dezvoltării comunale, articolul 71.01.02, mașini, echipamente și mijloace de transport, cu suma de 7.000 lei, în vederea cumpărirea două motocrosătoare necesare pentru întreținerea spațiilor verzi. Vă rog, domnul primar, dacă aveți completări. Totul vreau și nu găsesc exemplare. Da, domnule, am sărit de la un program, eram la început, cea mai multă să... Da, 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 nu am văzut situația la fel. Stați un pic să verific, stați un pic. Erați aici și ați ajuns tocmai nu știu de ce, stăm ca proști. Și la fel. Deci eu mai știu. Era majorarea pe 2021. Nu, lasă aia, eram... Totuși cu tocmai de bani. Uite, iată, de urmat. Era mai aici, asta este asta. Eu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, se desfășoară pe mediu, da? Este finanțat pe mediu și este o măsură care se aplică acum. Suntem în cum să spunem, suntem în derularea studiului de oportunitate, ca să spun așa. Adică facem inventarierea, tot ce înseamnă. Proiectarea urmează de acum. Pe toată comuna, da. Galben, Valențeană, Bălcescu, vor fi schimbate becurile astea obișnuite care se ard de pe azi pe mâine, cu LED-uri care au garanție de cel puțin 4-5 ani. Despre asta e vorba. Și lărguța domnului. Poate... Dom'le, vin 800 de becuri, da? Cam așa. Nu, dar sunt becurile astea că sunt lărguța domnului. De la lărguța domnului. Nu, domnule, nu s-au luat, ascultați-mă, s-au luat câte... Deci, acolo de unde permite bugetul astăzi, modernizarea drumului Lărguța înseamnă au fost 5 miliarde. Noi pentru defrișări și pentru asta, dacă urmează următorul pas, da? Ne trebuie 2 miliarde și ceva. Bineînțeles că mai trebuie pentru balast și pentru până la asfalt, că la finanțarea cu asfalt, urmează balastare și amenajarea drumului. Pentru că proiectele de asfaltare nu poți să le faci dintr-o zi sau două. Și acolo unde a permis rectificarea bugetară, sume, ca să alocăm pentru aceste proiecte noi care sunt în derulare, le-am făcut. Deci acolo ne permite bugetul. Și asta înseamnă diferența de la sport, care am pus
ajuns-o aici după calcule, la asistență socială trebuia să vină banii, dar n-au venit, am asigurat măcar plata. Deci plata aferentă vechimii și așa mai departe, deci am asigurat sumele acolo unde este necesar urgent. Bineînțeles că finanțarea pentru acest proiect, deci este în proporție de 90%, nu 10% cofinanțare, din câte știu de la consultant. Urmează, bineînțeles, studiul de oportunitate, studiul de fezabilitate și proiectul în sine, care se va derula începând de pe 18 sau 17 iulie, acum. Bun, să înțelegi că la urmă de la urmă, la acest 5.000 de lei, trebuia luat reparație. De unde? Văd aici, la modernizare ca structură sacră, cu era Nicolae Procesul Gapen, sau la 5.000 de lei? Încă o dată, repet, amenajarea drumurilor suportă, deci suportă să poți ca să completăm cheltuielile pentru acest proiect. Deci, am analizat foarte bine lucrurile și le-am stabilit cu toate răspunderea. Tot ce am pus aici, bugetul suportă cofinanțarea acestui proiect. Deci, asta vreau să spun. Și înțelegem că bugetul suportă niște bani pentru banii laborează și pentru... Nu, domnul Bășdea, nu mă întoarceți la 360. Eu ce să vă spun? Eu ce să vă spun? După ce... Domnul Bășdea, dați-mi voi... Domnul Dobos, s-a aprobat în buget pe 2020, s-a aprobat niște finanțări pentru proiecte, da? Acum, dumneavoastră stadiul derulării proiectelor poate nu le știți. Dacă mă întrebați, vă răspund. În momentul acesta, în luna iunie, se pot ajusta anumite lucruri. Nu înseamnă să desființăm capitole întregi, cum ar fi sportul să-l desființăm. Nu. Aici s-au luat sume de la proiecte unde permite, în cursul anului, dacă nu se ajunge cu 100% recepția, rămân niște bănuți. Aia putem să-i punem prin rectificări de buget, acolo unde este necesar, pentru a derula lucrurile mai departe. În cazul ăsta, dacă dumneavoastră spuneți că nu avem voie să desfințăm capitolul de sport. Și să spunem că... Nu avem voie. Deci, și să spunem că dumneavoastră aveți dreptate. Să spunem. Da. Și dumneavoastră spuneți că din anumit capitolul bugetar rămân niște bani. Pentru că... De asta sunt banii care e o chestie. Da. Bani pentru asta nu se găsește pentru Gabriel și Valea Seacă. Ce anume? Pentru ce? Pentru gardul de la Valea Seacă. Dar nu am luat bani pentru biserică, domnul Domnul. Și pentru că nu am luat bani pentru lucrurile acestea. Și pentru lucrurile acestea. Astea sunt proiectele lui care le propuneți. Nu, le-am luat bani pentru și la buget, domnul primar. Am luat bani pentru și la buget. În momentul când am făcut bugetul, s-a propus. Tendința mea este să încercăm și noi Consiliul Local să avem un cuvânt de spus la nivelul comunității, pentru că la bugetul propus, noi n-am avut voie să spunem nimic, da? Acum se fac rectificări bugetare, noi nu avem drept la opinii și la... Aveți tot dreptul să-ți propuneți, dar nu stricați construcția bugetului. Dar ce am propus, nu s-a mai primit în capăt. Da, nimic. Noi nu avem dreptul la niciun lucru. Nu, da, la concluzia asta... Bugetul pe 2020 s-a votat în Consiliul Local. Acum, desfășurarea proiectelor se face în funcție de cum am votat cu toții și completarea la anumite proiecte noi pentru modernizarea iluminat public. Este un proiect nou în care se dau aproape 4-5 sau nu știu câte miliarde. E păcat să nu luăm banii aceștia 90%, să punem noi 10% pe finanțare. Dar la variantele care le propuneți dumneavoastră pentru gardul, la bugetul format în ianuarie, nu s-au propus drepturile astea, am dat bani pentru biserici. Sumele alocate pentru biserici există în buget și parohiile au început să cheltuie. Dacă nu sunt, deci banii nu sunt cheltuiți. Nici acum. Poate că a fost și contextul actual și nu. Pentru un proiect esențial. Eu sunt de acord să ajutăm și grupul sanitar, anabil. Sunt de acord. Dar nicio problemă. Vine părintele cu propunerea de proiect, vedem ce bani sunt alocați și ce mai e necesar. Asta nu înseamnă să desfințăm proiecte care sunt existente și trebuie să duce la bun sfârșit. Haideți să identificăm spre Acum știți că impozitele și taxele s-au amânat pentru a fi plătite până
până luna asta. Știți că încasările sunt într-un procent foarte scăzut de la populație și de la firme, pentru că firmele au dat faliment. Știți, nu? Bun. Acum noi încercăm să mergem cu proiectul de buget mai departe, cu investițiile care le avem în derulare. Eu asta încerc să vă propun. Așa cum am văzut, cei 92 de mii și cei 7 de mii ocupate și cei așa care sunt necesari, cred eu că putem să găsim și pentru cei 2. O să găsim și pentru asta. Deci, dacă suntem chipzuiți, găsim bani pentru urgențele care trebuie să găsim. Ce anume? Sportul, e urgență. Nu, e un capitol care nu putem să-l desfințăm. Vreți să-l desfințăm? Propuneți-l, desfințați-l, mă, frate. Nu te-am urmat. Desfințați-l. Lăsăm copiii ăștia să-l seamnă la fața calculatorului. Bun. Haideți că să revin la un proiect. Domnilor consilieri, haideți că să revin la un proiect din care deja a trecut. Dacă mai sunt alte... Domnul Dovoș, haideți să vă spun un pic. În calitate de președinte, v-am invitat să fiți prezent la ședințele comisiei. Și n-ați fost prezent la ședințele comisiei. De aceasta s-a ajuns la discuțiile acestea care ar trebui făcute în ședințele comisiei. Dumneavoastră a spus că nu se țin ședințele comisiei. V-am anunțat ieri telefonic, am zis că ne întâlnim mai devreme, în contextul actual, să ținem ședința de comisie și n-ați fost prezent. Ați ajuns ultimul. Da. Păi, și să tergiversăm cu discuții care le puteam face în alt caz. Nu, aveam schițat măcar ideile care ne interesau și aici doar le prezentam, că așa ne întindim până de seara. Aici e o discuție inutilă. Dacă doriți după ședință aspecte de genul ăsta, vă punctual discutăm, dacă doriți. Haideți să vedem dacă mai sunt alte intervenții la proiectul buget, la anexa, pentru rectificare. Sunt alte intervenții, dar nu sunt, supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abținem. Rămâne trebuie cu mâinile ridicate ca să poată fi făcută și următoarea. Vă asigur, mai rămâne trebuie. Mai rămâne trebuie. Cu permisiunea dumneavoastră, revin la proiectul care l-am făcut cel de proiectul de privind indexarea impozitelor taxelor locale pe anul 2021. Indexarea impozitelor taxelor locale, precum și taxele speciale pe anul 2021, se stabilesc potrivit prezentei hotărâri. Tabloul comprezent cotele, valorile impozabile, nivelurile impozitelor și taxele locale, taxele speciale și amenzile care se stabilesc, se actualizează sau se ajustează după caz, de către Consiliul Local al Comunei Nicolae Bălcescu, sunt prevăzute în anexa care face parte integrantă din prezenta hotărâre. Și avem atașat anexa la proiectul de hotărâre privind indexarea taxelor și impozitelor locale pe anul 2021. Vă rog! Vorbim de ce mi-e ridicat. Ce mi-e ridicat, domnul secretar? Ați ținut cont de pandemia asta? Ați ținut cont de societățile? Eu? Au ajuns să fie? Nu! În fiecare an ce ați comese? Ați ținut tot timpul mărim, dar ați ținut cont de ce mi-e ridicat. Ai mărim ce? Puteți să nu mărim? E ridicat. Păi, dar ce mă gândiți să fiu? Să diminuăm? Mai ales că mai de sege ca asta, mai de capul nostru. Puteți vota pe un rege. Stavă primărie, să facem ceva, să ajutăm oamenii de sat, oamenii, societățile. Acum nu vă alăt oameni dumneavoastră, că toată lumea aici, pentru că... Cum să n-ai, deci, să nu exact, pentru că haideți să treacă așa. Că domnul trebuie, nu-i... Dacă este lege și legea prevede, o nu vă gândesc, eu dacă putem să rămânem la... Și am trecut aceeași poveste, ne obligă, nu așa. Trebuie să ajutăm un pic, avem atâția angajați și vai de capul nostru. Dar nu ne-am gândit să diminuăm un pic impozitele, să diminuăm cu noi, să ajutăm cu ceva. Și a pus cineva întrebarea că bătrânii care au stat în pandemie nu mai aruncă niciun cu noi și să nu le mai luăm. Asta, un domnul primar știe, nu va să țipe. Vă mai spun o treabă. Eu am două autocare.
bugetară. Într-adevăr, aveți dreptul la rata inflației. Dar vin doar domnilor consilieri, impozitele și taxele locale, diminuați la 50% și rămâneți mai exact. Aveți ocazia, domnul, tot ce a spus dumneavoastră, să transmiteți ministrilor de la guvern, să facă legi consiliul local și cu domnul primar. Haideți să facem. Noi nu facem politică. Acolo unde se plătesc bani mai greu decât mulți ani în urmă.
Se cam bat cap în cap. Noi încercăm să facem pentru populație niște lucruri, să încercăm să stopăm aceste cheltuieli prin disciplina de a colecta aceste gunoaie. Să încercăm să colectăm cât mai puțin gunoi din fața porții, să încercăm să colectăm selectiv, să pună fiecare cetățean selectiv, că atunci compensăm cu partea cealaltă, selectiv, dacă putem. Așa putem să ajutăm populația, într-un fel sau altul. Să-i conștientizăm. Păi da, și saci. Am zis că cumpărăm, dar costă un miliard și ceva. Înseamnă investiția asta pe un an de zile. Da. Haideți că și domnul Doboș, care le așteaptă, vă rog. Domnul secretar, deci astăzi, din cu jocul, nu se poate schimba regula, da? Corect? Dar noi vorbim de 2021 aici, nu de 2020. Păi. Noi vorbim de 2021. Păi, s-a aprobat, acum indexare. Și uitați ce scrie. Anexe la proiectul de privind indexarea impozitelor și taxelor locale pentru anul 2021. Da, și atunci. Valorile impozabile, nivelul impozabilor și taxele locale, taxele speciale și amenzile care se stabilesc, se actualizează sau se ajustează. Da, după casă, de către impozitul local. Da. Sau se ajustează, da? Cu indicele de inflație, dar poate să întâmple de inflație. Nu, aici zice indexarea. Indexarea, că nu știu indexarea, da? Deci noi... Ați acolo de fiecare asta. Da. Noi putem și să ajustăm. Sau putem să rămânem în cea mai mare care ne-a luat banului cu ajustare. Indicele de inflație. Ajustăm cu indicele de inflație, e mai mult, e mai puțin. Până la data de 7.06.2021.
domnul primar, dacă puteți să ne detaliați. Aici, aici e vorba de lucrările care se fac pe fonduri europene pe partea de nord, la Galben, strada care s-a făcut și după ce caia de lângă parc, la Valea Seacă, în școlii. Deci e vorba despre o scrisoare de garanție care se prelungește datorită amânării plății la AFIR, la CRFIR, mai bine spus. Deci e o scrisoare de garanție care face societatea, așa și are un termen. Și probabil că datorită prelungirii situației, trebuie să prelungim și noi scrisoarea de garanție. Aprobăm prelungirea scrisoarei de garanție. Deci nu e implicat în niciun. Suma 2 milioane și ceva. E vorba de o tranșă de plată. Deci noi avem tranșe de plată la CRFIR. În momentul în care se face tranșa de plată, da? CRFIR-ul aprobă, vine, verifică, face recepție parțială și după aceea achită sumele. Scrisoarea de garanție societății, ei au o scrisoare de garanție prin care garantează lucrarea cu niște bani la bancă. Și trebuie să aprobăm noi prelungirea scrisoarei de garanție. Este de 2 milioane care prezintă 100% de valoare de avans. Nu trebuie să fie fost cunosc pentru prelungire, nu trebuie să fie plătit în valoare de garanție sau nu. E undeva la 1000 și ceva de vedere. Nu pot calcula. Așa e. Da, e 1000 și ceva de vedere. Din calculul de acum. Trecem la următorul proiect de hotărâre privind aprobarea acordării unui ajutor financiar domnului Ștefan Ciuraru. Acordarea unui ajutor financiar de suma de 2450,91 lei domnului Ștefan Ciuraru, persoană diagnosticată cu tumoră hepatică. Da, deci știți foarte bine că am alocat în cadrul bugetului suma de pentru persoane bol de cancer, mai bine spus, așa, dânsul mai decontat încă 1500 de lei, vine periodic. Da. E vorba de cerară de pe șosea, care are cancer. Da. Dacă nu sunt alte, supune la vot. Cine este pentru? Împotriva? Abține? Revenind la revenire, doamna? Da. Da. Deci, să vă mai puteți de cel de invitație a fost aprobat. De ploaie. Acum se fac ajustările. Bună ziua! Mulțumim că ați venit. Suntem la proiectul de hotărâre privind majorarea taxelor și impozitelor locale pe anul 2021 și indexarea, corect. Și aveam întrebări din rândul colegilor, care ar fi indicele de inflație. Deci ce s-a aprobat în februarie? Am trebuit de lucru, da. 4,6. Ce te mai gândi? Deci acum astăzi, la astăzi, la oricare, mai puțin de la anul trecut. E mai mică doare de 2018. A fost 4,6 anul trecut. Da, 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 nu s-a scăzut. A mai crescut. Se adaugă. Se adaugă la anul trecut. Se adaugă. Se adaugă, nu se adaugă. Da, dacă mai sunt alte întrebări și nu poate fi de ajutor doamna Budeau. Dacă nu... Indiciile astea de inflație e obligatoriu de adăugat din partea noastră. Și noi nu putem face o reducere
cu același funcție inflația în așa fel încât taxele și impozitele să rămână la același nivel. Este un interval de valori unde putem alege, de la până la. Aici, nu, timpul jocului, repet, nu e timpul jocului, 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 da, dar putem să se apropie bugetul. Aprobarea bugetului pe plan viitor, asta nu e bugetul pe plan viitor. Între 24,20 și 34,8 între procentele astea. Putem jongla. Legea ne dă voie să avem autoritate, dar în limita legii, suntem. În limita legii. Atât sau atât. Și la indexare nu dă voie să jonglăm? Nu. Nu, este procent fix. Indexare e un procent național. Ce? Notați-i procent fix acolo, în adevărat. Mai sunt alte intervenții? Supunem la vot. Totuși, totuși, adică e o propunere. O punem în următoare cu a doua. Păi acum, aplicăm indexarea este o valoare. Da, indexarea e o valoare, trebuie un loc. Și se întâmplă un loc. Și dacă dacă nu ați trebuie un loc, trebuie să fie și propuse de... către contabile, către contabile, către contabile, către contabile, nu sunt propuse de creștere de astăzi. Sunt calculate, sunt conform cu trebuie un loc. Și noi trebuie să le aprobăm un loc. Puteți să ne aprobați, am zis, Consiliul hotărăște, Consiliul poate să facă orice, dar urmează controlul de legalitate. Și ei vin în coadă, să domnule, bine că n-ați respectat legea. Și putem reveni. Nu revenim, deschid acțiune. Asta e. Deci, o hotărâre nu poate fi revocată sau de prefectură. Ei, doar spun așa, n-ați respectat legea, noi trebuie la judecătorie. Dar întâi fac procedura prealabilă, decât ea poate să. Mai gândiți-vă o dată. Da. Supuneți la vot. Supunem, supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Rămâneți în timp. Mai numărea și până la sfârșit. Lăsați de ce nominală? Trece la următorul proiect de hotărâre privind aprobarea cotizației anuale la patrimoniul Asociației de Dezvoltare Intercomunitară pentru Salubrizare Bacău. Se aprobă cotizația anuală la patrimoniul Asociației de Dezvoltare Intercomunitară pentru Salubrizare Bacău în cuantum de 6.000 lei.
Și avem și lista cu, cu sumele în funcție de, probabil, de numărul populației pentru, pentru orașe și comunitate. Da, e aceeași cotizație ca și anul trecut. La ADIS, ei face parte tot județul. Toate comunele din județ fac parte din asociația asta pentru salubritate. Poftiți? Este, deci, în momentul acesta sunt niște acorduri europene. Dacă nu faci parte din ADIP, n-ai cum să faci un proiect pentru, ca și comunitate, pe apă canal. Dacă nu faci parte din ADIS, n-ai cum să-ți faci contractul de salubritate de la comună cu orice societate. Sunt niște reguli care s-au fixat la nivel european, pe care le respectă și România. Acum, dacă e obligatoriu sau nu să facem parte din Europa, beneficii? Da. Păi nu știu la ce vă referiți. Eu, beneficii, adică... Nu putem funcționa. Nu putem face. Dar beneficii... Ce dacă nu suntem în ele? E tot, mai. Din ce am înțeles eu, dar nu putem funcționa dacă nu suntem deci, parte integrantă. Exact. N-ai cum să funcționezi ca, ca instituție dacă nu faci parte din ADIS. Nu poți să... Deci, selecția pentru societăți și licitațiile le face ADIS-ul pentru, pentru membrii ADIS-ului. Noi dacă vrem Bălcescu separat să facem o colectare, nu avem licență, nu avem nimic. Deci nu putem asigura salubritatea comunei fără să facem parte din ADIS. Asta presupune inclusiv contribuția aceasta. Da, da. Bine, am înțeles. Dacă sunt alte vreodată, om comune din Cioarașe, din județ de Bacău, care nu dă date, și tot grupul noi. Da? Da. Care s-a dat în urmă? Sunt dispune. Sper să se termine pandemia, să ne auzim pe mine. Astea sunt condițiile.
sper să se termine pandemia. Vă rog, domnul Domnul. Dar asta chiar pe mine. Este sistem de somnuliță aici în Marat. L-ați cumpărat de la Pendereciul ăla. Ați dat vreo 70 ceva de milioane. Am vrut să stați în două boxe. Am vrut să dăm cumpără de locul domnului. Dar este factura. Vă rog, domnul.
sacă dorsuri, adică nu trebuie să sacă e drog. Sunt mai ieftin. Ține spații deci aici s-ar putea, dar
încă o dată repet, noi acum, ca buget, așa ca să stați niște, o echipă de nu știu câți oameni angajați, avem 5-6 muncitori angajați care ne servesc anumite lucruri. Dar ca să faci o societate de lucruri publice, asta înseamnă să participi tu cu muncitorii tăi la licitație. Asta este o lege care trebuie respectată. Licitațiile de achiziții publice nu se pot face nicăieri cu societăți comerciale. Eu n-am cum să iau o lucrare, de exemplu, o lucrare finanțată de primărie, să fac un proiect, pot face un codeț de granel sau un șans. Nu știu, eu mă întreb, am un context în care legea permite, mă uităm la obrada vecină, la municipiul Bacău sau... Da, la Bacău, Bacău ca și oraș, înseamnă mult mai mult. Probabil că o să ajungem și noi acolo, probabil, o gândesc. Da? Da. În momentul acesta, ca să facem serviciul ăsta, costă mai mult, îți trebuie un incident constructor, îți trebuie mai mult ei. Presupun, nu știu, m-ați băgat într-o situație în care nu se numea documentat, pentru că n-am, deci bugetul actual nu permite asemenea servicii. Serviciul de salubritate, tot la fel. Deci licențele și toate astea le au societățile care sunt licențiate să facă acest lucru. Noi, ca primărie, aș face mâine un serviciu propriu de salubritate, pentru că știu că mi-aș face treaba foarte, foarte bine. Exact, din punctul acesta de vedere, de eficiență, vorbim aici, și fi a controlat lucrurile mai ușor. Da? Dar deocamdată eu zic că prioritățile sunt... Și asta e o prioritate, poate fi o prioritate, da? Nu știu care este forma, nu știu care este forma ca să angajez o echipă de constructor. De exemplu, să pot eu să fac organigram pentru o echipă de constructor, ceea ce nu cred că este în țara asta, în primărie. Da, da, poate la nivel de construcții de importanță majoră, mici lucrări care trenează și... Domnul Tumbure, vă rog. Se poate face, prin cuședință, o mare un proiect de hotărâre, dacă se vor găsi bani de recrutare pentru suma profesorilor, pentru se poate face un vot din principiu, dacă vă înțeleg. Să avem avizul.
Deci încearcă de 12 ani. Orbeliu din 2020, haideți să vă spun, e stat în stat, poate cineva aude. E bătaie de joc. În momentul în care legea spune că primăria trebuie să dea concesiune, ei nu vor să accepte, chiar dacă e cu un leu. Nu vor să accepte. Acum suntem în faza de discuție, așa, am trimis la ANRMAP. ANRMAP ne-a spus, domnule, aveți dreptate, trebuie să preiam concesiune. Nici în faza asta ne-am dus, domnule, dar de ce ne-ați făcut reclamații? Ne-ați deranjat enorm, nu trebuia să faceți. Și așa mai departe. Acum, suntem în dispute acum. Deci este posibil. Este posibil, dacă ne dă drumul, ne dă avizul. Vedem acum ultima chestiune. Dacă ei vor să renunțăm la cofinanțarea lor, să facem numai din banii noștri și să accepte. Să accepte cofinanțul ăsta, avizul, contractul. Semnarea contractului, să dăm drumul la treabă. Asta, în faza asta suntem. Domnul primar, aveți idee de ce la locurile care s-au făcut lângă leu, în spate, nu se construiesc din cauza magistratului de gaz sau nu construiesc oameni? Știți unde zic? Acolo este o magistrală care vine de la magistrala principală și construcțiile nu se pot face decât într-un perimetru de zonă de siguranță, avizată de un gaz. Și acolo drumul pur și simplu s-a modificat traversarea aia și nu putem trage curentul electric pentru că nu există 7 metri jumătate până la conducta de gaz. Dar totuși suntem... Ce anume? S-au făcut acolo trei locuri, trei drumuri de educație. Se fac ca să vedeți, cum vă uitați pe groapa. Știți de locul ăla mare, care este? S-au văzut, s-au văzut, nu știu. S-au văzut, 5 hectare și ceva. Pentru că e extravilană. E o parte intrată, nu parte extravilană. E extravilană de pe fapt de pus sau nouă în pus. Fiind extravilană, da.